Bună dimineața! Astăzi primim ghidarea de la minunații Arhanghel. Să vedem ce mesaj primim pentru această zi. Ne decidem mai greu. Gata. Wow, ce mesaj frumos de la Arhanghelul Ariel, care ne încurajează să zburăm, să ne ridicăm, să ne manifestăm puterea, să avem încredere în noi și să ne aliniem cu ținta, obiectivele noastre, cu idealul nostru, să avem încredere că avem tot ceea ce e necesar în interiorul nostru cu noi. Orice ajutor e necesar este deja alături de noi. Odată ce ne deschidem aripile larg, țintim ceea ce inima ne spune și ne ridicăm, zburăm cu multă încredere, entuziasm și optimism. Deci o zi în care avem suportul necesar să ne atingem obiectivele. O zi cu sens și spor, binecuvântări divine tuturor, pe mâine!